ne poate. Bre, ce faci aici? M-am apucat de tatuarte. Dama tale vindeai roșii în piață pe la Romană. Acum fac tatuaje pe sub piele cu cerneală. Bre, mă nebunești, știi mă ta să desenezi? Ho, că nu fi greu. Imediat mă lămuresc. Acum zi tu la mama, ce vrei pe piele să spun? Numele iubitei, facem un an împreună. Ți-ai făcut gagică, da, bule, cine te crede? Ba, să știi că am, nu mai îmi trebuie alte fete. Mă jur să-mi ardă ochii de fi văzut tu femeie. Vezi că ți-ar degeaba, e frumoasă prima cheie. Ac frumoasă șaica, dar răpcigosul de lângă ea. Ăla eu sunt, bre. Aolo, săraca. Bre. Hai că te ajut. Dacă îmi dai 10.000, știu să fac o vrajă, să te leg de cununii. Prima ta ești culmea, lasă-mă să-mi văd de viață. Ia acu în mână, aici nu suntem ca la piață. Păi n-ai zis cum mă cheamă? Andra. Calumăruță? Da, bre, ia și scrie. Am terminat, băia ghiuță. Păi ce ai făcut, bre, tanti? Ce-am făcut? Te-am tatuat. Păi aici scrie Sandra. Păi așa tu mi-ai dictat. Am zis că o cheamă Andra. S-ul e mut închis și nu te mai tot plânge. Da, bule, e totul scris.